avem ocazia să încercăm noul model Duster în varianta 1,5 litri DCI de 110 cai și cu tracțiune integrală. Introducem cheia în contact. Prima poziție, nu se întâmplă nimic. Poziția de accesorii. Iarăși ceva neobișnuit, în poziția de accesorii funcționează ventilatorul, chiar și aerul condiționat, butonul rămâne pornit. Nu știu dacă o să funcționeze și compresorul în timpul ăsta, în mod normal nu funcționează. Dacă nu ești atent, poți descărca repede bateria mașinii. În momentul în care punem pe contact se aprind toate indicatoarele de control și verificare. De asemenea, casetofonul funcționează în cele două poziții, accesorii și contact pus, respectiv motor pornit. Din păcate, trecerea de la poziția de contact la accesorii se face cu stingerea casetofonului, după cum se observă. Chiar dacă este automată, totuși te deranjează. Acum să pornim motorul, să vedem cum se aude în interior. Totul este oprit, respectiv sistemul audio și climatizarea. Se aude motorul, este clar, însă în mers zgomotul dispare, se atenuează. În momentul în care pornim și aerul condiționat pe viteza 1 și dăm un pic drumul la muzică, e suficient la volumul 4 ca să nu mai auzim motorul. Deci în ceea ce privește zgomotul interior, eu consider că este absolut ok. Reglajul volanului doar pe înălțime, cu o cursă destul de limitată. Aici jos, dacă se vede sistemul de reglaj al farurilor, din păcate, așa cum ne-a obișnuit Dacia, este tot cu cablu mecanic. Greu mai întâlnești în ziua de azi la un automobil un astfel de sistem. De asemenea, o să revin și mai târziu asupra capitolului ergonomie. Claxonul, iarăși Dacia rămâne unul dintre puținii sau chiar singurul constructor care mai adoptă claxonul pe maneta de semnalizare. Toate celelalte mașini l-au pe volan și deja e obișnuință pentru toată lumea. Indicatoarele de bord, nimic deosebit, totul clasic, așa cum ne-am obișnuit și pe Logan ultima versiune. Diferă puțin ca și design, însă în esență e același lucru. Bordul, nu discutăm culorile și calitatea, e o mașină low cost, nu se vrea a fi mai mult. Ce deranjează totuși este faptul că butoanele sunt cu totul și cu totul ne la locul lor plasate. Dacă cele pentru geamuri care sunt amplasate aici pe consola centrală mai se întâlnesc și la Fiat Punto, de exemplu, cele din spate sunt prost amplasate. De asemenea, comenzile climatizării sunt absolut ilogice ca ordine. Curiozitatea mea e de ce la Renault nu sunt la fel, totuși n-ar trebui să avem astfel de probleme de ergonomie în anul 2010. De asemenea, dacă ești fumător și folosești scrumiera, îți este puțin peste mână să acționezi butonul care controlează modul de tracțiune al mașinii. Butonul este de proveniență Nissan, ca și sistemul de altfel, cu 3 poziții, tracțiune pe 2 roți, modul auto și blocare. Este foarte simplu de schimbat în ele, o să-l prezentăm și cu motorul pornit. Brichetă,
SP, blocare geamuri spate pentru copii. Aici suporturi de pahare, schimbător de viteze cu 6 rapoarte, sistemul audio. Trebuie să recunosc că în ciuda faptului că arată destul de lipsit de modernism, se aude bine, foarte bine chiar. Aici sub volan găsim și sateliții de comandă. Destul de curioasă alegerea acestor sateliți. Bine, este sistemul clar Renault, însă mi se pare destul de inutil, ținând cont că am volumul aici și comand aici, adică ne despart 10 cm, pur și simplu nu-i văd rostul. Dar este prezent. Acesta este butonul care comandă sistemul de tracțiune integrală al automobilului Dacia Duster. În 2VD ne aflăm în situația în care tracțiunea este pe două roți. Este modul de conducere normal, de șosea, cel mai economic. Printr-o singură rotire în modul auto. Aici, în funcție de condițiile de drum, ploaie, zăpadă, orice, mașina își distribuie automat forța de tracțiune pe cele 4 roți în funcție de cum este nevoie. Și modul loc, în care avem tracțiune integrală permanentă. Din păcate, în condițiile pe care le avem acum de soare, o să și filmăm bordul. Modurile sunt destul de greu vizibile pe bord, adică trebuie să fii atent ca să vezi clar în ce mod ești. Însă este simplu de observat pe buton unde ne situăm. După cum se observă cu ochiul liber, modurile le schimb acum. 2VD auto și 4VD sunt destul de greu observabile dacă este soare afară. Iată, dacă pun palma, imediat apare clar schimbarea. 2VD auto, nu mai apare nimic pe bord în modul auto. În momentul în care dai 4VD, dacă luăm mâna, nu se mai vede mare lucru. În imagine observăm un finisaj care eu cu greu pot să-l numesc finisaj. Este un burete care arată foarte urât și este amplasat la baza parbrizului, practic făcând trecerea între bord și parbriz. Sistem care se mai întâlnește și la alte automobile mai noi sau mai vechi, însă aici chiar este montat prost și arată prost. De asemenea, surprinzătoare pentru ergonomie este lipsa de pe buzunarele ușilor a unor lăcașe speciale pentru o sticlă de 1,5 litru, măcar.